Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face o rețetă de tort cu blat de nucă și cremă de vanilie și ciocolată. Pentru blatul acestui tort avem nevoie de 6 ouă pe care le-am separat, 150 de grame de făină, 110 grame de nucă măcinată fin, 150 de grame de zahăr, coajă rasă de la o lămâie, 2 linguri cu ulei, o fiolă cu esență de vanilie, 2 plicuri cu zahăr vanilat, un praf de copt și un vârf de linguriță cu sare. Pentru cremă ne trebuie 1 litru cu lapte, 8 ouă, 160 de grame de făină, 300 de grame de zahăr, 100 de grame de ciocolată menaj, 200 de grame de unt, 2 plicuri cu zahăr vanilat și 2 linguri cu esență de vanilie. Pentru sirop ne trebuie 500 de ml de apă, 200 de grame de zahăr și 2 esențe de rom. Și pentru ornat avem nevoie de frișcă și nucă măcinată. Peste făină punem nuca și praful de copt. Și le amestecăm bine. Le dăm deoparte. Într-un castron mai încăpător adăugăm albușurile și le batem bine cu ajutorul unui mixer. Apoi punem câte puțin zahăr și continuăm mixarea. Punem plicurile cu zahăr vanilat esența cu vanilie și coaja rasă de lămâie și mixăm. Am bătut albușurile până au devenit o spumă tare. Acum depărtăm mixerul. Amestecăm gălbenușurile cu ulei. Apoi punem sare și amestecăm. Și acum le vom pune peste albușuri. Amestecăm cu mișcări de jos în sus. Și apoi punem câte o lingură din amestecul cu făină și nucă. Amestecăm tot așa, de jos în sus, până încorporăm toată făina și nuca. Am terminat de încorporat făina și nuca. Acum punem aluatul într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Nivelăm bine. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade.
După 30 de minute verificăm dacă blatul s-a copt. Introducem o scobitoare în blat și dacă este curat înseamnă că s-a copt. Este copt, așa că îl vom scoate de la cuptor. Îl lăsăm 15 minute așa în tavă ca să se răcorească. Într-o cratiță cu fundul mai gros punem ouăle. Le batem bine cu ajutorul unui tel. Punem zahărul. Amestecăm bine. Punem câte puțină făină și o încorporăm în ouă. Amestecăm energic să nu se facă cocoloașă. Punem și plicurile cu zahăr vanilat și câte puțin lapte și amestecăm. Luăm cratița și mergem cu ea pe aragaz. Aprindem aragazul și lăsăm focul la minim. Lăsăm crema pe foc, amestecând continuu până ce aceasta se îngroașă. După 15 minute crema s-a îngroșat. Adăugăm untul. Amestecăm tot așa continuu până ce untul se topește. După ce s-a topit untul, punem și esența de vanilie. Amestecăm. Și luăm crema de pe foc. Împărțim crema în două. În jumătate din cremă punem ciocolată și amestecăm până ce aceasta se topește, crema fiind fierbinte. Apoi acoperim cremele cu folie alimentară și le lăsăm să se răcească. După cele 15 minute scoatem blatul din tavă, îndepărtăm hârtia de copt și îl așezăm pe un grătar. Îl lăsăm să se răcească complet. Preparăm siropul. Punem apa într-un ibric pe foc și o lăsăm să clocotească.
Când a început să clocotească, punem zahărul. Amestecăm bine și lăsăm siropul să fiarbă pentru 5 minute. Mai amestecăm să se topească zahărul. Siropul a fiert, închidem focul și adăugăm esența de rom. Amestecăm. Luăm siropul și îl punem să se răcească complet. După ce s-au răcit toate ingredientele, trecem la asamblarea tortului. Tăiem blatul în 3 felii cam de aceeași mărime. Formăm tortul pe un platou. Punem prima bucată, o însiropăm, apoi punem cremă de ciocolată, o nivelăm punem cea de-a doua felie de blat, o însiropăm și pe ea, așezăm cremă de vanilie, nivelăm și peste punem ultima felie de blat. Însiropăm apoi acoperim cu cremă de ciocolată. Nivelăm bine. Îl puteți decora după preferințe. Pe margine am ales să pun nucă. După ce am ornat tortul, îl punem la frigider pentru câteva ore înainte de servire. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!